a spus că atunci când mergi în vacanță trebuie să pleci cu alai. Ei bine, tot mai mulți români preferă să călătorească singuri. Dacă vor excursii culturale, aleg Viena, Paris sau Roma, iar dacă simt nevoia să se distreze, optează pentru Ibiza sau Berlin. Sunt aproape 180.000 în statistici, cu 30.000 mai mulți față de anul trecut. Agențiile de turism s-au conformat și încearcă să le ofere vacanțe personalizate. Toată lumea are un magnet cu Sagrada Familia acasă. Cred că eram ultima româncă care n-a văzut Barcelona, jur. Așa că a trebuit să mă duc să o văd. Și a mers, dar nu cu soțul sau prietenii. Georgiana se declară incompatibilă cu orice alt turist. Îi place să viziteze mult într-un timp scurt. Nu vrea să stea prin magazine și are un plan bine stabilit de acasă. Așa că preferă să călătorească singură și să nu depindă de nimeni. La Barcelona am plecat singură, mi-am organizat totul singură, eram însărcinată în luna a doua, nu știa nimeni în afară de mine și soțul meu. Am cărat după mine un troller de 20 de kilograme, singură, dar a fost nemaipomenit. Mi-ar plăcea o Ibiza la vară singură, pentru că n-am reușit să ajung până acum. Și soțul tău ce zice? Soțul meu, ce să spună, nu prea e încântat de ideea de a petrece nopțile prin cluburi. În rest, el are încredere în mine. Ca ea, mai sunt alți 180.000 de alți români care vor să se aventureze singuri și să nu depindă de nimeni. Conform unui sondaj pe care l-am făcut de curând, am descoperit că turiștii pleacă în proporție de 9% singuri în vacanță, față de anul trecut când au plecat cu 2% mai puțin. Turiștii ar trebui să lase numărul de telefon și itinerariul la un prieten, ca să fie în orice moment să știe unde se află. Un turist care merge singur, merge cu rucsacul în spate, alege o cazare la un hostel, nu are nicio problemă să doarmă cu 5-6 alți turiști din alte colțuri ale lumii în aceeași cameră, preferă costurile mici, preferă să petreacă o perioadă mare de timp descoperind lumea, merge dintr-o țară într-alta, dintr-o regiune în alta. În top ar fi Spania, Portugalia, Franța și Italia. Singurul minus dintr-o astfel de călătorie ar fi că nu are cine să vă fotografieze, dar oricând puteți să rugați un străin să vă ajute. Nu uitați totuși să întoarceți favoarea.